este câțiva ani de zile o să ducă faima Orfeului și a țării noastre cât peste hotărele ei. Iar eu, în cele ce urmează, vreau să îl invit aici în fața dumneavoastră pe domnul Radu Beșechi, fondatorul clubului de fotbal Rănavi. Bună ziua copii, bună ziua onorată asistență, domn primar, domn președinte, vă salut. O să încep cu 3 mesaje foarte scurte către administrația publică locală a raionului și municipiului Orhei. Vă mulțumim în primul rând pentru suportul, pentru promovați ideile bune, ne susțineți, avem parte de ajutorul vostru. Urmează multe inițiative mai mari. Personal aveți respectul meu. Sperăm să fiți alături de noi încă mult timp, ca să ducem la capăt cele pe care le-am început. Al doilea mesaj pentru părinți și antrenori. Lăsați copiii să primească plăcere de la turneu. Emoțiile lor sunt mult mai importante decât emoțiile pe care le aveți voi de la margine. Campionii se formează prin mentalitate și caracter, nici de cum prin rezultatele pe care o să le obțină ei la vârsta de 7 ani pe care au acum. Rezultatul este pe loc. Eu aș vrea Radavi să primească plăcere la acest turneu. Am vrut să te prindă într-o capcană, dar mentalitatea de fotbalist e greu să o manipulezi și să o duci unde vrei tu. Ceea ce urmează, doamnelor și domnilor, rând pe rând o să-i invit aici în fața dumneavoastră oamenii care susțin acest turneu și nu doar acest turneu, dar toate ramurile sportului de aici, din municipiul și raionul Orhei, oamenii care au grijă ca, copiii să se dezvolte într-un mediu sănătos, ambient și, bineînțeles, așa cum a spus și Radu, să se dezvolte anume moral și fizic sănătos. Primarul municipiului Orhei, domnul Pavel Gărăjan. Mulțumesc, Elin, domnul președinte.